și bun venit la un episod din Plants vs Zombies! Din nou Zen Garden. Am mai făcut jos de o plantă, bla bla, 36.000 de bani, bla bla. Intru la adventure din nou, bla bla bla. Trec de nivelul și încheie episodul, bla bla bla. Bla bla bla. Asta, mă grăbesc. Da. Ei. Bă, nu mai faci așa. Nu mai faci așa. Ce-am recosit pe jos și ce-am căzut pe jos. Mi-am văzut de căzătura mea. Nu. Ce-am săpăliga asta mănâncă? Nu. Ah. Bine. Filmăm deja de 2 minute. Filmăm. Mai e altcineva aici. De afară de eu. De afară de De afară de Iau. Nu, i-am pus un talut. Am pus un talut tare, taluturile mari. Exact, am pus un talut și am făcut 10 bănuțe. Ce fac eu? Uite, unica asta din talut. Filmez. Nu ați auzit că am vorbit cu cineva. Bine? Cred că n-ați auzit. Să știți că n-am vorbit cu nimeni. Bine? Ați înțeles? Chiar dacă am vorbit, n-am vorbit cu nimeni. Ok? Voi, dacă e ok? Hai, intră ceva în explozibil. Hai, intră așa, un foc. Aici e cea mai puternică, plină de capcane. O să o bătească ăsta cu steagul. Ori cade în explozibil, ori pium, dovleacul peste el, ori pium, dovleacul peste el, așa. Așa, aici. Cam așa, uite. Am săpat. Cu o săpărică. Care a săpat un dovleac săpat. Ta-da! Eu nu știu să cânt deloc. Iar cântecul e rimat deloc. Da. Eu pun explozibile, da. Dovlecii zăbesc pe zombie, da.
Uite cum zombiul ăsta cade și îmi dă un bănuț mic de bane. Da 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 da. Încă un bănuț, încă un bănuț. Da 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 da. Aha. Iuhu. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Să cad pe jos într-un minut. Da da. Nu da asta niciodată cu un telefon în mână. Dacă cazi pe jos, îl spargi, da. Da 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 da. Îl spargi imediat, da da. Da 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 da. Sper că nu îl sparg ca și o spărgătoare de nuci. Da da. Căzut pe pământ. Căzut pe pământ. Nu știu ce s-a întâmplat. Nu știu cât de tare m-am lovit. Nu știu. Nu știu dacă chem salarea. Nu știu. Cam ușor nivel. N-a durat deloc mult. Asta nivel liniștit. Și o filmare de 6 minute foarte mică. Main meniu. Câți bani am făcut? Fix. Fix mai am 350 de bănuți. Cred că îl vizitez în gardenul, îmi dă un bănuț. Uite, 40 de bănuți. Și mie îmi trebuie, da, fix, 37.000 de bănuți. Hai să cumpărăm ceva de la shop. Eu zic că o cumpărăm pe asta, de ce nu? Și pe asta. Am făcut o afacere bună cu tine, Crazy Dave. Am făcut o afacere bună. Și mai cumpărăm. Yes. Poate să-mi trebuiască țepii ăștia. Și sunflower-ul. Și ăsta poate îmi trebuiește. I-am stricat toți banii. Am 4300. Da, yes. Am vrut să-i stric în survival endless. Păi cam... Nu, vreau să văd și cât zombie am făcut. Ha. Asta nu i-am uzat. Aha. Wow, cât zombi! 5725. Păi, cam atât cu acest episod din Plants vs. Zombies și ne vedem data viitoare. Pa, pa!